Teotran, Dafir nu se întoarce încă în țară. Medicii austrieci au amânat externarea din cauza unor complicații. Magda Bucur are informații. Magda, au spus medicii și cât ar mai putea dura recuperarea? Medicii nu știu cât va mai dura până când Teo ar putea fi externată. Infecția din organismul ei a afectat mai multe organe. O echipă formată din mai mulți specialiști încearcă acum să o pună din nou pe picioare. Teo Trandafir este în Viena, la spitalul AKH, încă de la începutul lunii trecute, când a fost internată cu diagnosticul de pancreatită acută. Se pare că printre motivele pentru care s-a îmbolnăvit vedeta s-au numărat și curele drastice de slăbire. Mulțumesc pentru informații, Magda. Un copil de 3 ani...